fac muzică. Ce să fac? Cauza dacă se poate vedea. Dar dacă mai tare schiva. Vrei tu? Prea numai să ne stabilim cu mine. Așa vă spune și bă, ești prost, a vărsat un costum galben. Bă, ești pe ăla și te-a lovit la mână, în pula copii de uite atâta. Adriana, prima oară prindă scaiul sau clapa? Clapă. La gondola veche! Te-am văzut, ai filmat. Filmezi? Te-am văzut. Aline? Bă, e bine asta, mă? Adi. Adi. Așa. Hă? Asta e cu tâmpa. Și în spate e Brașovul, dar nu se vede. Și mai sunt niște schieri care se duc încolo, dar nu știu unde vor să pe bale. Ăla e vârful Postăvaru. Domnul Uța. Fundul un pic mai în spate. Fundul mai în spate. Perfect, perfect. Continuă, continuă. De unde e Alin? De unde e Alin? Nu-l vezi? Ultima persoană care e jos. În partea dreaptă e unul depărtat și unul mai apropiat. Ce? Care urmează e cam abrupt, da? Un pic. Cum se numește? Seminar. Încerc. Dar de ce fuge Alin așa tare? Noi putem să schimbim și la o viteză mai mică. Am mers cu spatele, mai văzut? Da. Acolo unde e Alin te oprești, da? Da.
Încearcă să mai faci tot, stânga, dreapta, nu pe acolo. Alinie în partea cealaltă. Mai m-am dus, nu? Da, Ha? da. Pe acolo nu e bine, că dai în groapa lui Andrei dacă te mai duceai mult. Ce? Acolo e o groapă mare, cu foarte multă zăpadă și când cazi în ea nu mai poți să ieși. Dacă scoți schiurile, e zăpada cu tine. Și mori, a? Nu mor, dar nu te chinui să ieși foarte mult. Să-ți ia. Doamne ajută, nu? Vină pe aici. Dar pe aici e tare. V-a blocat. Hai!